Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Dr. NCN. Astăzi am venit la reumatologul Raluca Nichitan. Bine te-am găsit, Raluca! Bine v-am regăsit! Raluca, am stabilit că astăzi vorbim despre sclerodermie. Poți să ne spui ce înseamnă, cum se manifestă această afecțiune? Sclerodermia este o boală foarte rară, boală autoimună, pentru că noi cu asta ne ocupăm și am început să descriem și lupusul data trecută. Ea constă într-o fibrozare a țesutului conjunctiv. Și cum țesut conjunctiv avem peste tot, în piele, în vasele de sânge, în mușchi, în articulații, această boală duce la întărirea acestor țesuturi și la distrucția acestora. Este o boală pe viață care nu se vindecă. Din păcate, nu se știu cauzele acesteia, fiind foarte, foarte rară. Se presupune că anumiți factori ar predispune la provocarea acesteia, de exemplu vibrațiile, unii care lucrează într-un mediu cu vibrații, determină niște injurii, niște leziuni la nivel vascular și astfel se activează niște celule la nivelul endotelului. Știu că este o boală specifică femeilor. Mai niște date statistice? Este preponderent de la femei, dar nu este un procent foarte mare, să știți. Cam 4-6 femei la un bărbat. Acum, vis-a-vis de prevalență, foarte rară, mai rară ca și lupusul. Cam 200-300 de pacienți la 1 milion întâlnim. În general, care sunt primele simptome? Cum ar putea să ajungă o persoană, gândindu-se la sclerodermie, la un specialist? Primul lucru, și frapează acesta, din păcate, aspectul fizic, pentru că, cum îi spune și numele, sclerodermia, de la cuvântul grec sclero, adică îndurare, și derm înseamnă piele. Și atunci, dacă observăm că la nivelul pielii se întărește țesutul, tegumentul, este primul semn. Și la nivelul degetelor, pacientul observă că nu poate să strângă așa de bine degetele fiind întărite la nivelul pielii. Observă că pielea e mai lucioasă, de asemenea. Și un fenomen care este strâns corelat cu sclerodermia, fenomenul Raynaud, denumim noi, care este caracterizat prin paloare, se fac degetele albe, la frig mai ales apare, deci în perioada de iarnă ar fi preponderent să se declanșeze, dar după aceea când boala este deja instalată, apare aproape permanent. După paloare, pacientul observă că se învinețesc degetele și după faza aceasta se înroșesc. Și atunci, dacă au acest calup de 3 faze, este fenomenul Raynaud și este strâns corelat cu bolile de țesut conjunctiv și preponderent cu sclerodermia. Și atunci, cele două simptome, tegumentul îngroșat, îndurat, de la degete și urcă spre antebraț, la nivelul picioarelor este la fel, dinspre extremitate către corp și la nivelul feței, din păcate. De aceea este o boală frapantă și se observă și este printre cele mai distrugătoare sau care ne afectează calitatea vieții. În general, pe la ce vârstă încep să manifeste simptomele? Între 30-50 de ani. Există și debut juvenil, adică la copil, există și debut tardiv, probabil din cauze necunoscute, dacă există ceva, un factor subiacent, o neoplazie, dar sunt foarte rare acestea. Există vreun factor genetic care poate determina apariția sclerodermiei? Nu se cunoaște, încă nu. Nu. Doar niște factori predispunzați, cum sunt vibrațiile, siliciu, se mai spunea, unele substanțe care se expun la benzen, la toluen, dar doar factori predispunzați genetic, nu știm încă. De aia nici nu se spune că se transmite, nici deloc. Deci nu este contagioasă? Nu, nici contagioasă. Perfect. Vorbeai de calitatea vieții unui pacient cu sclerodermie. Ce puteți face voi, reumatologii, pentru a-i ajuta? În momentul de față există tratamente pentru fiecare linie, pentru fiecare afectare de organ, fiind o boală sistemică, adică afectează tot corpul nostru, pentru că țesut conjunctiv, cum am spus, peste tot există,
Atunci, în funcție de afectarea fiecărui organ, avem terapii speciale. Le oprim din evoluție, pentru că ele se întăresc, organele acelea, deci efectiv se fibrozează, așa să ne imaginăm, și se pietrifică, da, sub ghilimele. Și atunci noi încercăm să oprim pietrificarea acestor organe, dar nu reușim să le aducem la stadiul de dinainte, pentru că boala nu se vindecă, cum am spus, este boală pe viață. Acum, cele mai frecvente afectări și care sunt cele mai periculoase sunt afectarea de plămân, pentru că atunci sunt împiedicați să respire și duc la... cel mai frecvent este cauza de deces, este afectarea de plămân cu hipertensiunea pulmonară, după aceea afectare cardiacă, bineînțeles, pentru că țesutul cardiac afectat este foarte sensibil și poate să ducă la aritmii și după aceea stop cardiac, afectare renală, toate organele sunt afectate, din păcate, dar avem terapii în momentul de față pentru fiecare, dar cu rezultate parțiale sau în cel mai bun caz, oprim din evoluție. Care este ritmul în care evoluează această afecțiune? La fiecare persoană este diferit și aceasta este o provocare pentru noi. De exemplu, la formele limitate de sclerodermie care nu merg pe tot corpul, afectarea este mai ușoară, dar nu în toate cazurile. La afectarea de întreg organismul pot și 5-6 ani și într-un 2 ani să existe deces, din păcate, dar în medie studiile spun că până la 11 ani o poate duce un pacient cu sclerodermie ca și durată de viață normală. După aceea decesul survine în funcție de cât rezistă organismul, dar avem pacienți care de la 20 de ani și acum au 60-70 de ani, fiecare formă este diferită și nu putem prezice, din păcate, cei care vor avea evoluție rapid progresivă. Se spune acum că există niște anticorpi mai specifici care ne-ar arăta că merge boala pe varianta mai agresivă, însă nu ne putem ghida să punem 100%. De obicei, care este triggerul, factorul declanșator? Aici expune la rece, determină doar fenomenul reno, acela de care am povestit, cu schimbarea culorii la nivelul degetelor, dar boala nu este declanșată de anumit factor propriu-zis. Totuși, în jurul vârstei de 30, undeva până în 50 de ani, încep să apară simptomele. Da. Pur și simplu? Da, pur și simplu. Deci nu mai observă întărirea tegumentelor. Asta e primul semn pentru ei, de aia și vin la noi, ca să descoperim despre ce este vorba. Nu la reumatolog, din păcate, că merg și la dermatolog, că este pielea, dar acum, fiind cunoscute și între alte specialități, ajung la noi. Dar nu au nici... n-au o legătură, să spunem, nici la stres, nici că perioada de iarnă, nu neapărat, tegumentul nu este influențat de acest lucru, doar fenomenul reno. Deci poate să apară oricând în timpul vieții. Este important să ajungă de la primele simptome? Da, pentru ei este foarte important. E mai ușor să reglăm boala, să o stabilizăm, să nu progreseze, să-i monitorizăm și atunci când au afectare de organ vital, noi putem să introducem mai repede terapia, dacă vin mai târziu, și noi trebuie să le facem o evaluare sistemică, toate organele să le evaluăm la primul consult sau internare, câți boli care sunt văzute prin internare, pentru că trebuie evaluate absolut toate organele, și atunci să poată fi puși pe terapii în funcție de afectarea lor din sclerodermie, pentru că la fiecare este absolut diferit și ajută prognosticul pe termen lung la pacienții aceștia. Raluca, îți mulțumim foarte mult pentru toate aceste informații. Cu mare drag. Iar cu dumneavoastră, dragi telespectatori, ne revedem sănătoși.